Ei, salutare, mă numesc Daniel și astăzi o să jucăm Subway Surfers episodul 2. Da. Și da, haideți să începem. Numai ce m-am trezit. Numai ce? Cred că e ora 12:05. Bine, recunosc, m-am trezit cu vreo 2 ore în urmă, dar oricum. Vedem că aici se încarcă, ca întotdeauna. Și da. Ok, nu vreau, asta nu vreau. Ok, azi, în episodul ăsta până acum am zis de 2 ore, ok. Și asta e 3 oară. Ok, iarbă zic, ok, bă, n-am, gata. Uitați de cuvântul ăsta. Ok, 3 chei. No, not that. Oh, mai multe chei. Opa, 5 chei. Aici doar dacă ne conectăm. Da, băgam și piciorul, nu mă mai conectez eu. Ok. Că întotdeauna ne dă reclame și jucăm. Hai să jucăm mai departe. Intrăm aici. Jocul ăsta e destul de ușurel, e ușor, n-am ce să zic. O să iau un skateboard, de fapt un halfboard. Ok. Așa. Mie sincer îmi place jocul ăsta. Nu știu, e relaxant, pentru mine e destul de relaxant. Mă joc în el când mă plictisesc. Na. Și tot mă uit pe acolo la video și nu găsesc mai niciun comentariu. Niciun. Dacă nu vă place canalul ăsta, o să-l închid. Să spun, dacă nu vă place, îl închid. Ce să mă mai chinui? Îl închid și nu mai fac video. Adică o să las video, nu o să le țin pe privat. Sau poate să le pun, dar dacă nu vreți eu ca să mai postez, să spuneți eu și nu o să mai postez. Ce dracu, adică pana mea. Ok, așa. Pam, opa, era să mor acolo. Nu, bă, am pierdut gâul acela. Era să-mi dai acolo, cred că un surprise box. Nu știu ce era să-mi dai, dar mă rog să nu mă mai bâlbâi. Sper că în episodul ăsta să nu mă bâlbâi ca prostul. Prostul într-un butoi. Apropo, vreau să vă recomand canalul Vlog The Fish. Vlog The Fish, cred că alții îl știu, alții nu știu, dar mie îmi place canalul. E pur și simplu, sincer, îmi place Vlog The Fish. Opa. Ah, nu! Au. Ah, ok. Cheltuim doar o să luăm, așa. Ok. Opa, am câștigat 3 halfboard-uri. Bine. Oh my god. Mă, da, am cheltuit o cheie și am primit o cheie. Topran, ce cu asta, Topran? Băgăm și picior, nu vreau eu să mă conectez la nimic. Lăsați-mă în pace. Iarăși reclamă. Da, nu mai reclam. Ce asta? Ok, dar iar reclamele astea mă nervează. Ok. Ok, așa. Așa, pac. Îmi place foarte mult jocul ăsta, e relaxant.
că am câștigat 3 hoverboard-uri de să le folosim, mai ca pana mea. Opa, ce-am găsit noi aici? Wow! Ok. Ba! Ui! Credeam că mă ia mai de cele, bă. Snickers, sau cum se numește. Cum se numesc. Op. Așa. Și da. Revin imediat. Ok, am revenit. Credeam că o să mă deranjez. Eu stau aici în camera mea și o intra cineva în casă. Credeam că o să mă deranjez oricum. Uai, de ce s-a dus muzica? Arată așa. Ok. Da. Ok, mă scuzați de atâta întreruperi, dar iar au intrat la mine, intră în casă de fiecare, dar nu știu de ce umblă pe ușă la noi. Ok, sper să intre în camera mea. Pac, pac, pac. Ok. Așa. Bam, bam, op, bam, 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 bam. Dar și de grabă o să am un calculator peste o lună, două, nu știu. O să am un calculator. Are doar o problemă. Va avea doar o problemă, nu știu de ce. Adică pe alu bunica mea. Vreau să și unul nou pentru că și o să mi dea pe al ei. Are o problemă, doar o problemă. Mai mult nu. Trebuie să aștept vreo jumătate de oră ca să se pornească ecranul. Să se încălzească acolo, nu știu. De ce e așa, dar asta e. Da, programul meu, nu știu, programul meu, n-am program de filmat, nu vreau să am program, pentru că pana mea, dacă nu vreau să filmez, nu vreau să filmez, dacă vreau să filmez, vreau să filmez. Eu am deschis canalul acesta ca să fac, să vedeți ce alții cum mă joc eu aici. Și am murit și eu nu vreau să, da, când am revenit, când am pus pauză prima oară, am murit și am trebuit ca să... Oh! What? What? Ce-i asta, mă? Mă, stai, mă, lasă-mă în pace, mă, stai. Ce tot îmi vine reclama asta? Mă, nu înțeleg. Ce-i asta? Stai, ce-i asta? Nu înțeleg. Stai. Aici, characters. Ce-i asta? Oh, ok. What? Nu înțeleg, ce-i asta? Mi-a apărut acolo nu știu ce. Bă, shop. De ce tot îmi vine asta? Reclama asta întotdeauna îmi vine. Doamne, dar mă, serios, ce-am... Mic? Bă. Ok. Daily video. Get 5.000. Killer Facebook. Like to get. Ok. Nu vreau să fac lucrurile astea. Dar bă! Ce dracu? De ce tot îmi vine reclama asta? Tot îmi vine și îmi vine. Ce mă? Ce-mi trebuie așa de mult? Ok, lasă-mă în pace. Te rog. Mai fac aici o rundă și am încheiat episod. Că YouTube nu acceptă mai mult. La mine nu acceptă mai mult de 15 minute YouTube. Fac chiar că am încercat odată și nu știu de ce. Acum... Bă, desmândă jos. Bă, și nu vreau să-mi cheltui cheia. Ok, dacă tot m-a prins polițistul și tot îmi vine reclama asta, nu știu de ce. Cam asta am și acest episod. Dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like, share, dar și subscribe și ne vedem data viitoare, prieteni. Baftă! Așa baftă, ce altceva zic.